Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Geometry Dash, așa că hai să-i dăm drumul. Aici ne jucăm la nivelul ăsta main. Cred că o să-mi fie un pic un lag. Da. Bro, ok. Am și foarte mult lag, nu înțeleg de ce. Hai să încercăm uite aici, de asta, uite știți. Nu! Nu, stai. E aproape imposibil să controlezi aia.
Ioi! Jos. Așa. Nu muri, Tudor, nu muri. Este! Este, în sfârșit. Să vedem ce mai avem. Overture. Ce e asta? Cred că am mai văzut nivelul ăsta vreodată. Cândva, nu știu când. Da, și iarăși e enervant ca ceva. Bun, hai să trecem pe FNAF. Am revenit pe FNAF. Este final, în sfârșit. Și-o mișcat și ăsta capul. În sfârșit, Dumnezeu a dat. Bun. Dacă vă place acest episod, nu uitați să dați un like și un subscribe, m-ar ajuta foarte mult și nu vă mai... plâng cu... Dacă dați like și subscribe. Oleu. Voi ce faceți? Sunteți bine? Mersi? N-aveți nicio treabă? Dumnezeu, Outer Space și Overture m-au cam făcut de nervi. Oh. Nu știu ce să mai zic. Stop cu Music Box, de rog, nu mai da Music Box. Nimeni nu vrea să-ți audă muzicile tale foarte enervante, Freddy. Bun, nu știu, aș vrea să strângem la acest episod, nu știu, 3 like-uri, haide, dacă se poate și ceva. Fi bine. Dacă vă întrebați de ce nu postez 8 bal pool, pentru că e așa un trend mare cu 8 bal pool acum. Ei bine, de aia. Pentru că pierd bani, de ce? Pierd bani. Încerc să ajung la Las Vegas și pierd în continuu bani. Dacă la Tokyo nu mi-ar da, dacă la Tokyo mi-ar da 5.000 din 2 inuri, aș avea 10.000 și aș putea intra. Ar fi de 5 ori mult mai bine. Serios.
No, să nu zici că s-o spawnă așa asta la ușă. Dumnezeu. Adevărul e că se mișcă ăsta, s-o mișcat și-o mișcat capul, dar după aia nema. Nine. Easy noapte. Let's go! Ok, bun, hai să vedem. Facem până la noaptea 5, după aia închid episodul, ok? Ok. Cidem ușile. Nu o să răspund la phone guy pentru că o să-și ia jumpscare. Și în noaptea 5 e destul de creepy phone guy. Nu știu. Că se zice că camera unde este Fonga este aia de după camera 5, dar noi nu o putem vedea. Chiar dacă unii poate știu sau nu știu, cel care l-a omorât, de fapt cea care l-a omorât pe Fonga este Chica și da. Este ora 1. Singura chestie care eu nu aș vrea să se întâmple, aș vrea să nu fie Golden Freddy, că chiar nu mi-ar plăcea să fie Golden Freddy în birou, că mi-ar strica tot ranul și trebuie să ia totul de la început. Da. Mi s-a întâmplat numai o dată să vină Golden Freddy în birou. Chestia asta e destul de rară să ți-o simtă în piele. De obicei se întâmplă când îți dă o a treia halucinație. Sau când îți dă două halucinații într-o noapte. Atunci se poate întâmpla să apară Golden Freddy. De singura chestie care e adevărată, Golden Freddy nu apare după ora 4, deci după ora 3 nu apare Golden Freddy. Este dovedit de mine că nu apare. Deci acum nu ar trebui să mai apară Golden Freddy. Singura chestie care mi-o doresc eu e să termin noaptea asta și să ajung la noaptea 5 și să am și eu abonați mulți. Știu că o să vi se pară că așa mai zgârcit, egoist sau cum vreți voi să-mi ziceți, că am 7 abonați deja și ce mai trebuie mai mult. E bine, o avea eu 7 abonați, dar 100 de vizionări la 7 abonați. Cu vizionările mă mulțumesc, dar cu like-urile nu prea mă. Știu că o să îmi ziceți, bă, dar de ce nu te mulțumesc, mă, că uite, ai 3 like-uri la un video. Și o să dați ai toți pe mine.
că nu mă mulțumesc cu numărul de like-uri care îl iau și toate chestiile. Uite ore de cât film este. Că mai avem puțin. Bun, acum noaptea 5-a. Five Night. De-aia v-am zis că este destul de creepy ăsta. Fungi. E destul de creepy în noaptea 5-a pentru că e omorât și în locul lui este Golden Freddy. Cica face dezordine și mă așteaptă pe mine să rezolv treburile în bucătărie pentru că ea vrea să facă pizza. De aia. Și da. Am eu așa o întrebare pentru voi. Să-mi răspundeți în comentarii. Ce așteptați dintre să mergeți la mare, să mergeți în vacanță sau vacanță de vară? Dacă nu știți răspunsul, vă dau un hint. Începe cu A. No, deci nu vine nimeni să mă bântuie. Măcar de-o găsi și eu ceva rar în jocul ăsta. Să se uite măștile astea de pe camera 5 la mine. Să se schimbe asta cu reguli pentru sănătate sau pentru siguranță într-un ziar. Să se schimbe posterele alea cu animatroni în postere cu copii care plâng. Freddy să își rupă capul. Asta să se uite la mine. Asta aștept. Da, am înțeles, ăsta nu e aici. Chestia e că odată ce-o venit animatronii la ușa mea, nu mai pleacă nici în veci, nici că așteaptă gheazmă sau ceva. Un... Ce m-a fraierit? Dumnezeu. Ei. Este! Oare ce se vede dacă țin lumina pe ei? Cred că nimic. Așa? Da. Dați-mă, ce faci ai? Ce faci ai? După că și filmez de 20 de minute. Știu, o să-mi ia foarte mult la editare videoului.
că trebuie să pun și intro. Și da. Finally! În sfârșit vine banul! Haide! $100. Bun, și cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!